cadrul proiectului Tinerii în Acțiune, la Novi Sad a avut loc recent un curs internațional pentru antrenament creativ sub denumirea Autoinițiativa Creativă a Tinerilor. Participanții acestui curs au fost 32 de tineri din 17 țări europene care, creativ prin artă, au învățat cum să confecționeze produse ecologice din carton reciclat. Antrenorii la acest curs au fost Daniel Bălănescu din România și Neboi Șagerici. Fiind creativ, oamenii devin optimiști, au o șansă pentru viitor. Și accentul nostru aici a fost nu pe un produs finit, i-am învățat lucrurile de bază, cum ar fi să construiască lucruri simple din carton. Acum, mai departe, pentru ei nu rămâne decât să ducă ei procesul de creație la un nivel mai mare, în sensul să creeze mobilă din carton la dimensiuni mai mari. Aici am făcut decât prototipuri, i-am învățat cum să taie cartonul, cum să-l monteze, cum să facă, de exemplu, o lampă. În primul rând, deci i-am învățat să aibă încredere în ei, să fie curajos și să vadă că, deși nu au cunoștințele de bază, cu lucruri foarte simple, într-un timp relativ scurt, pot crea lucruri frumoase. Ono što je interesantno, svaki put imam različite grupe, različiti trening kursevi širom Europe koji se dešavaju. Međutim, ovo mi je jedan od prvih trening kurseva gde je art kao tema bila toliko uključena i prožimala sve pore same edukacije neformalne. Dakle, da je meni ovo bilo zadovoljstvo da radim s ovim mladim ljudima, da su oni napravili za nekoliko dana nešto što zaista vredi pogledati. Unul din obiectivele acestui antrenament este impulsionarea mobilității tinerilor șomeri și participarea activă în societatea locală, dar și altele. Bitno je samo podsticanje kreativnosti i mladih na kreativno razmišljanje, delanje i uopšteno posmatranje sveta kroz kreativan čin. Takođe je bitno uključivanje mladih u društvo, aktivizam mladih, podsticanje mladih zapravo da pokrenu svoje ideje, svoj posao, da realizuju svoje projekte koji mogu biti umetnost, ali mogu da budu i neki preduzetnički ili kombinovanog tipa. Koji su materijali korišćeni u izradi njihovih projekata? Pa konkretno u ovom projektu je korišćen karton kao glavni element, iako imaju dodaci još nekih drugih materijala koji se slažu sa njime. U svakom slučaju u pitanju je art reciklaža, kao termin koji se koristi za umetnost koja se pravi od recikliranog materijala, odnosno od materijala za reciklažu, samo što se ne vraća dalje u formu materijala, nego se obrađuje da bude umetničko delo ili umetničko-zanatsko delo i tako mu se vraća vrednosti i koristi. Timp de 7 zile, tinerii au lucrat intens la realizarea proiectelor, aplicând metodele învățate. Lucrările au fost prezentate publicului la expoziția finală a acestui curs, care a avut loc la Hotelul Voivodina din Novi Sad. Participarea mea la acest proiect cred că va avea un impact important în viitoarea mea carieră, deoarece, în primul rând, pe lângă tot ce am lucrat noi aici, creativitate și utilizarea creativității pentru a crea obiecte din materiale reciclate mă va ajuta pentru a implementa proiecte în același timp în România în legătură cu șomajul la tinerilor. Mă aflu pentru prima dată în Serbia și a fost o experiență minunată pe lângă tot ce am învățat în training, pe lângă să descoper Serbia și puțin din cultură și așa mai departe. În același timp aș putea să spun că am învățat că putem să folosim materiale reciclate sau cartoane, după cum vedeți pe aici, se poate face o simplă hârtie, poți să faci un obiect frumos sau poți să-l utilizezi ca și o mobilă sau, după cum puteți vedeți, avem lămpi, scaune, suport pentru flori, pixuri și așa mai departe. Într-adevăr, ăsta e primul training la care am participat, am mai fost cu Youth Exchange, am mai fost în alte țări precum Turcia, chiar și Italia. E primul training la care am participat și, sincer, am fost foarte interesat, mai ales de partea creativă a lucrurilor și ideea de a recicla câteva lucruri pe care, spre exemplu, niște cartoane chiar le avem în jurul casei și chiar putem să facem ceva. Imediat ce am venit aici, ideea mea a fost că chiar aveam nevoie de un scaun și chiar asta am făcut, scaunul de acolo pe care Kim din Danemarca îl folosește, al meu. Da, deci, într-adevăr, chiar poți să înveți ceva. Este, într-adevăr, un punct de plecare
în lumea reciclării și oamenii din Serbia chiar ar putea să învețe ceva de aici. Așa că cine va veni aici astăzi chiar va putea să vadă ceva. Sunt chestii mici, dar într-adevăr poți să vezi ce a făcut. I'm coming from Macedonia as representative of Roma Youth Association. So I spent here almost 9 days. This is the last day when we expose the products we've done. So I worked in a small group with Italian and other participants. We've made a lawn, so you can see there as part of many other products. And what I can say, my expression from this training course, I learned more, and I think that this knowledge I can multiply in my local community. I'm from Albania. I'm part of this training, this training course, which is creativity, the main principle of this training course. We all enjoyed this training course because we found that in ourselves we have hidden creativity spirit. And we want to thank all the trainers, organizers, and we also enjoyed Novi Sad, which is a very beautiful city. We enjoyed the fortress, the view, and everything from this training. Mulțumiți de modul în care a fost organizat cursul, participanții ne-au mărturisit că zilele petrecute la Novi Sad le vor rămâne într-o amintire frumoasă. Cursul Autoinițiativa Creativă a Tinerilor din cadrul proiectului Tinerii în Acțiune a fost organizat de Asociația Art Mreja din Novi Sad cu sprijin financiar din partea Comisiei Europene. Programul se va derula până la sfârșitul anului 2013.